fost primul film pe care l-am făcut în cadrul proiectului Revoluția Cartelelor. A fost o binecuvântare pentru mine, că am avut parte de un accept al domnului doctor de a face acest demers. Pentru că pentru mine este un demers. Tot ceea ce încerc să fac, nădăjduiesc să fie de folos tuturor, dar mai ales tinerilor. Și poate mai mult decât celelalte filme, acest prim film este plin de metafore mai mult. Vorbim de spicul grâului care, mă rog, metaforic vorbind, îi reprezintă pe cei martiri care și-au dat viața pentru ca noi astăzi să fim liberi. Și nu numai faptul în sine parcursului profesional al domnului doctor și prezența dânsului, nu numai în miezul evenimentelor de la Revoluția din 89, pe care, iată, de 30 de ani o pomenim mai cu fast decât până acum, ceea ce nu s-ar fi cuvenit chiar după 30 de ani să vorbim, să spunem lucrurilor pe nume. Dar a fost, domnul doctor, nu știu dacă o să avem timp să vorbim și despre prezența dânsului la evenimentele de la Mineriadă, unde în cele pe care le-am filmat și nădăjduiesc ca Dumnezeu să îngăduie să am banii necesari să și editez primul volum, unde veți putea citi transcrierea întregului interviu și acolo sunt detalii și legate de aceste mărturisiri de credință directe și ale celor care au participat atunci la ceea ce a însemnat renașterea noastră, României. Sunt foarte multe de spus, timpul e mai limitat astăzi, dar eu aș vrea să rog pe domnul doctor, pentru că în film nu e cuprins acest lucru, totuși să ne reitereze un episod de la Mineriadă, și anume acela, pentru că mi se pare că e edificator pentru ceea ce înseamnă personalitatea domnului doctor și raportarea la Dumnezeu. Acel episod în care ați fost urmărit de mineri, cei doi, las pe domnul doctor să spună. Bună ziua tuturor! Și Dumnezeu să binecuvânteze pe toți cei care sunt de față. Și mulțumim Părintelui că ne-a primit. Părintele Sârbu, Constantin Sârbu de la Biserica Sapienții, a făcut câțiva ani de închisoare, de canal, și eu l-am întrebat când a ieșit. Părinte, cum a fost acolo? Nicule, acolo la canal l-am cunoscut mai bine pe Dumnezeu. Atât. Nimic altceva. Nici eu n-am insistat. Eu vreau să vă spun că după experiența decembrie 89 și anii următori, pot să vă declar cu mâna pe inimă că și eu l-am cunoscut mai bine pe Dumnezeu. Prea multe semne. Dacă ar trebui să se roage sau una din rugăciunile pe care trebuie să o facem în permanență, este: Doamne, ajută-mă să-ți pricep semnele. Eu o fac și acum. Am peste câteva luni, am 84 de ani și nu încetez. Știți că la acea manifestație maraton care s-a numit Piața Universității s-au adunat și câțiva oameni care au declarat greva foamei, fiind nemulțumiți de ce se întâmplă în țară. Și care
în ultimă instanță, să hotărâțele pentru un obiectiv. Toți aia care erau acolo erau 8-10 corturi. Televiziune română cu post liber. Atâta. Nu mai există. Au eliminat alte solicitări. Fiind în proximitatea spitalului Holțea, m-am găsit, sau am considerat că este normal să le acord împreună cu încă doi colegi, cu dr. Dragoș Niculescu, regretat, și cu doctorița Camelia Doru, să le acordăm și esență medicală. La Holțea le făceam glicemiile și corpii cetonici. În noaptea de 13-14 iunie, așa s-a întâmplat. S-a întâmplat ca și la Revoluție să fiu de gardă. Am fost de gardă pe 21. E, acum am fost de gardă pe 13, pe la 2 noaptea. Am auzit niște bubuituri, dar am crezut că îmi pleznesc urechile. După aia ne-a adus în liniștea nopții, zgomotele de împușcături se amplifică extraordinar de mult. Și după foarte puțin timp ne-a fost aduși împușcați de la coloanele, știți că era un magazin Gomarta vis-a-vis de cecul militar pe calea Victoriei. Și acolo puțin am pușcat niște oameni și ne-au adus nouă. Ne-am operat toată noaptea, am mai chemat și niște colegi, ne-au fost adus și morți. Și dimineața când se plec, îmi spune o infirmieră: domnul doctor, nu cumva să ieșiți afară, că vă așteaptă doi mineri cu poza dumneavoastră în mână, dumneavoastră în fața cortului la grevește foamei și au bâtele alea. Eu văzusem în dimineața zilei de 14 niște bestialități, n-am cuvinte, niște bestialități. Oameni călcați în picioare. Dar călcați în picioare, nu figură de stil. Călcați în picioare. Și cu bâtele alea dându-le în cap. Doamne! Tocmai am plinit 54 de ani. Am ajuns la 54 de ani să fiu bătut de niște sălbatici. Și m-am dus în camera de gardă unde aveam o icoană a Fecioarei Maria. M-am așat în genunchi, ca să, așa să stă, și m-a rugat să mă ajute. Și în momentul ăla am avut un gând pe care dacă vi-l spun acum o să spuneți: domnule, nu se poate. Du-te să vorbești cu ei. Păi cum mă trebuie să nu să vorbesc cu ei? Ăia de-abia așteaptă să mă piseze. Du-te să vorbești cu ei, trebuia să mă duc. Și m-am dus, am coborât în așa și când să ies, i-am văzut, eram în fața, portarul nu le dăduse voie să intre, eram în fața porții spitalului și în momentul ăla am văzut un miner intrând, un individ, cu capul plin de sânge, cu cămașa plină de sânge și minerul cu o bâtă în mână. Domnule doctor, trebuie să ai grijă domnul ăsta că a luat o bâtă în cap din greșeală. Cum adică din greșeală? Păi zice, cineva de la noi a învârtit o bâtă așa și a scăpat de mână. Și l-a lovit pe omul ăsta. Avea o plagă
sus, tot epigram. Eu fierbeam. Fierbeam, cred că vă dați seama că fierbeam. Adică, și faptul că, da, l-am luat, l-am aranjat, l-am pus pe mine să stea lângă mine, să știți, sunt băieți aici, dar eu vă spun adevărul. Bărbații suportă greu sângele. Mult mai greu decât femeile. Femeile, în forța împrejurărilor fiziologice, au o anume experiență. Bărbații nu suportă sângele. Dacă îl văd, fie trebuie oprit, fie s-a întâmplat ce s-a întâmplat minerul ăsta, aleșinat. Stând un leșin, cine știe, 20-30 secunde s-a trezit și măi, mă iertați, știți că de somn mi-a venit o idee. Mă, omule, l-am aranjat cu omul ăsta, dar uite, ție că l-ai adus aici, vrei să o faci până la sfârșit? Fapta pe care ai făcut-o? Da! Hai să-l ducem acasă! I-am aranjat un turban, așa se numește pansamentul pentru cuțul. Așa? Zic, dar cu ce să-l ducem? Păi cu mașina mea. Da. Tu te așezi față dreapta, lângă mine. Zic, și făcut. S-a așezat, a lăsat geamul jos și a scos bătaca la acolo. Așa? Și l-am dus pe om. Am ieșit, i-am văzut pe ăia doi mineri, care când m-au văzut că sunt cu... În primul rând, nu m-au recunoscut. Nu, acum eram șoferul. Da. Și pe drum, minerul îmi spune, domnule doctor, știți, eu sunt în Comănești. Dom'le, te văd om serios, domnule. Cum i-ați lăsat pe fașiști și pe legionari să ocupe capitala? Dar de unde știi, domnule, chestia asta? Păi cum de unde știu? Păi ne-a chemat ieri. Ieri adică înseamnă 13. Ne-a chemat directorul. Și ne-a spus că la București domnul Iliescu a fost dat jos, Peter Roman a fost schimbat și el, fașiștii au pus mâna pe toate instituțiile statului și o să vedeți că acum atacă televiziunea. Și în momentul ăla 15 minute s-a oprit transmisia la TV. Totul fusese regizat, ca să iasă... Da. A existat un stat major și al ticăloșii pe timpul ăla. Da. Deci și când am văzut că s-a închis transmisia la televiziune, toți am început să urlăm, mergem la București, să facem, să trecem. Și așa ajungem la București. Eu am spus episodul ăsta odată, acum 10 ani, 15 ani. Și cel care mă întreba, și eu vreau să-i spun despre influența și rolul celui de sus și al modului în care te adresezi și ai încredere în cel de sus. Păi unde a acționat, cum a acționat îl de sus în ce ți s-a întâmplat dumitale? Maica Domnului a acționat. La ea m-am rugat. Ea mi-a zis, du-te să vorbești cu aia. Dar pentru chestia asta trebuie să crezi. Te rog și pe tine să crezi. Eu știu că ea m-a ajutat pe mine. Deci, asta am vrut ca să vă spun că relația noastră cu cel de sus este o relație directă, fără intermediari, sinceră, total încrezătoare. Ne abandonăm în mâinile lui de sus. Rugăciunea, mi-a spus-o un preot, când te rogi, îi mulțumești, îi ceri. Cel mai important lucru atunci când îi ceri ceva celui de sus este, Doamne,
facă-se voia ta. Atât. Dumnezeu știe exact ce trebuie, știe exact când îți trebuie, știe exact cum îți trebuie. Doamne, facă-se voia ta. Păi dacă eu spun în Tatăl nostru, nu? Spunem, facă-se voia ta. De ce să nu spun în rugăciunile mele decât să umplu catastiful cu toate solicitările mele? Dumnezeu știe ce trebuie. Doamne, facă-se voia ta. Asta am vrut să vă spun, chiar dacă vi se pare puțin puțin patetică pledoaria mea, să știți că ea nu e patetică. Ea izvorăște dintr-o credință profundă a mea. Și faptul că se mai întâmplă și necazuri, faptul că uneori necazurile sunt atât de mari că suntem compleșiți, Gabriel Liceanu a avut o discuție la, în 1990 cu Eugen Ionescu, la Paris, cu dramaturgul Eugen Ionescu. Maestre, e nenorocire în țara asta noastră. Tocmai fusese mineria, da. Rău, e peste noi, ne copleșește, ne sugumă, ne termină. Uriaș. Eugen Ionescu, care avea o voce de bas și fiindcă fuma, vorbea și mai reușit așa. Domnule Liceanu, așa e cum zici. Rău este uriaș, da, dar are picioare de lut. Binele e o floricică, dar e rădăcină. A rămas la cu gura crescată. E, într-adevăr, o floricică, dar e rădăcină. Deci are cu totul altă soliditate, temporal vorbind, decât uriașul ăla cu picioare de lut. Așa că, adresându-mă în special tineretului, nu trebuie să pierzi niciodată încrederea că cel de sus te va asculta. Am vorbit cu Părintele Iustin Pârcu. Ați auzit cineva de întâlnirea de Părintele Iustin Pârcu? Da. Am vorbit cu Părintele Iustin Pârcu chiar la Petru Vodă și aveam niște necazuri și eu, da, nu le mai fac publice. Domnule doctor, Dumnezeu are timpul Lui pentru fiecare din noi. Nu-L grăbi. El are timpul Lui. După ce a venit, nu uita însă să-i mulțumești. Asta vreau să spun și eu tineretului. Dumnezeu are timpul Lui pentru fiecare din noi, inclusiv pentru țara asta noastră, care cu toate necazurile, cu toate schingiurile, cu toate ticăloșiile pe care a trebuit să le suporte, pe care nu le-a suportat-o alte țară, îmi vine mereu în cap experimentul Pitești, totuși a rămas și a fost capabilă să dea un tineret care să se ducă în piața universității, să așeze în genunchi, să spună Tatăl nostru și să creadă că lucrurile se vor schimba. Chiar dacă așa câțiva dintre ei a trebuit să-și dea obolul parțial sau total al vieții. Că unii și-au pierdut numai mâna sau ficatul, o parte ficată, alții și-au pierdut viața. Credința asta că Dumnezeu este
alături de noi și că ne va ajuta, este principalul reazim al omului în viață. Omul nu are alt reazim mai important decât ideea că Dumnezeu este alături de noi. Nu are. Asta am vrut să vă spun și asta a vrut să arate și filmul și mulțumesc cu Cristina, că datorită ei și pot să folosesc cuvântul ăsta, și al geniului ei, dar a mă pune în pagină, ați putut să vedeți ce ați vrut. Fac apel la o întâlnire pe care am avut-o la începutul anului acestuia, deși trecusem de perioada festivismului centenar și ne-am întâlnit la Ateneul Român lansând un număr din revista Memoria. Domnul doctor este și președintele Fundației Memoria și există o revistă Memoria, Gândirea Arestată, nu? Revista Gândirea. Care întâlnește și a 30 de ani și cu ajutorul Domnului o să vă invit pe toți, o să vă anunț pe părinte și o să vă rog să vă transmită la Ateneul Român pe data când lansăm de 9 martie. Da. Și atunci la acel eveniment am făcut un apel la tot ce a însemnat primul război mondial și jertfele care au fost făcute, aduse de cei care au participat dintre români și apoi tot ce s-a întâmplat în perioada comunismului, în perioada bolșevismului și a comunismului, cu temițele comuniste, cu... am avut o bucuria de a întâlni, deși pe ultimele clipe, să zic de acum, pe doamna Micaela Alexandra Ghițescu, care a fost președinta fundației și a trecut la domnul în iunie, și care a fost închisă, era studentă, da. Pentru că a participat la... că mergea la Institutul Francez și pentru asta a fost închisă și a făcut un grei de temniță. Și am făcut atunci apel și cumva o traiectorie plecând de, din ultima sută de ani și eu găsesc că jertfa celor care au luptat în primul război mondial se împlinește cumva prin jertfa celor care au murit la Revoluție. Și pentru că am pomenit de lucrul acesta, aș vrea doar câteva cuvinte să spuneți despre tatăl dumneavoastră care, prin exercițiul profesiei de dânsului, a fost un model pentru dumneavoastră. Tatăl meu a fost chirurg militar la Spitalul Militar Regina Elisabeta, căruia, prin motive pe care eu nu le pricep, nu i s-a dat acest nume după Revoluție. Pentru că Spitalul Militar Regina Elisabeta avea două pavilioane făcute cu contribuția bănească, principesei Ileana și altul pavilion al reginei Elisabeta. Bun. Nu mai intru în amânte, că nu vreau să mă amăresc. Și de la tata am avut primele exemple ale îngemânării între actul sacru și actul medico-chirurgical. Poate o să vi se pare forțată. Nu. Tata mi-a spus așa, zice, primul moment în care am fost guduit a fost când un plutonier major care conducea o grupă de recunoaștere și era în arie-garda grupei, a văzut cum cei din grupa de recunoaștere au călcat pe o mină care i-a sfârtecat pe toți, iar lui o schijă mare, e un termen militar, i-a luat capacul, adică i-a luat partea din față a peretelui abdominal. I-a luat o bucată din peretele abdominal. Și i-au ieșit mațele afară, la propriu.
Nu. Și militarul și-a scos casca, a pus-o ca să bage mațele înapoi și pe picioare și nu, și-a zis, Doamne, ajută-mă să-mi văd copiii. Deci asta a fost rugăciunea lui, Doamne, ajută-mă să mai pot vedea copiii. Și așa am mers un kilometru ceva până unde știa că era locația spitalului militar, a fost operat și a trăit. Deci tata mi-a spus lucrul ăsta, aproape de necrezut, să mergi, iertați-mă vorba urâtă, dar n-am alta, să mergi cu mațele în batistă și să poți să mergi, să poți să mergi acolo, sunt niște receptori uriași, ar trebui să leșine, să... Uite, el a putut să meargă până la... Și asta mi-a prins un bec în cap, povestea tatii. Și am zis, domnule, se întâmplă niște lucruri, deci unirea dintre sacru și activitatea medico-chirurgicală, indiferent dacă e pe timp de pace sau dacă e pe timp de război, este reală. De altfel, fiindcă veni vorba, tata îmi spunea, mă băiete, singurii oameni care beneficiază de un război sunt fabricanții de arme și chirurgii. De ce, tata? Păi ce, fabricanții de arme, fiindcă pot să-și perfecționeze armele pe viu, adică să fie cât mai destructivă, nu? Arma. Și chirurgii, fiindcă ceea ce vor vedea în război, nu o să vadă niciodată în timp de pace. Și eu am verificat treaba asta, cât am fost la Colțea și am avut necazuri pe care le-am avut, fiindcă noi am avut o situație cu totul particulară. Am discutat-o la un simpozion și în America, treaba asta. Știți că dispunerea serviciilor medicale în timp de război, are o anume gradație față de linia frontului. Punctul medical batalionar, punctul medical regimentar, spitalul de... Astea sunt în apropiere. Spitalul de zonă interioară este la minimum 12 km. De ce? Păi chirurgii foarte puțini, nu poți să ți-i pierzi, să-i pui în bătaia puștii și să-i pierzi la atacul inamicului. Numai că asta are și un dezavantaj uriaș. La răniții care sunt cu plăci vitale, n-ajungi să fii eficaci. Fiindcă plaga vitală înseamnă că în 5 minute ăla moare. Deci dacă 5 minute creierul nu e irigat, deci nu ajunge sânge la el, celula nervoasă nu are depozit de alimente în el. E atât de ultra specializată că nu are și moare. La revedere, degeaba după aia începe să-i meargă inima cu tare, dar creierul s-a zis. Așa zis, electroencefalogramă cu linie zero. Deci asta am trăit-o după aceea eu pe viu la Colțea, fiindcă noi la Colțea eram, din punct de vedere logistic, militar, pe post de punct medical batalionar, față de, considerând că linia frontului era Piața Universității. Din punct de vedere al eficacității medicale, eram spital de zonă interioară, adică am putut să rezolvăm niște plăci vitale, cum e fata aia de care s-a discutat, care ne-a fost adusă în moarte clinică. Atunci am văzut cât de important e triajul, uriaș de important triajul pe front, triajul răniților. Ăsta mai poate să aștepte, ăsta moare și pui mea pe masa de operație. Și asta trebuie să facă unul dintre cei mai buni și cei mai experimentați doctori. Să dea Dumnezeu ca asemenea lucruri să nu mai trăim. E motivul principal pentru care eu m-am angajat cu arme și bagaje în lupta asta
pentru România normală este ca asemenea ticăloșie de a trage în propriul popor să nu mai existe. Deci fac chirurgie din 1959. Și atunci, în 1989, a fost prima dată în viața mea când am operat pe cineva și am plâns. Era un băiat de 15 ani. Împușcat. E cum poți să împuști un copil de 15 ani? Ce inimă ai ca să împuști un copil? Da, bine, a țigat Jos Ceaușescu. Trage-l de urechi, tăinuiește-l, fă-i ceva, dar să tragi în el? Aici se vedește încă o dată că, iertați-mă că vă spun, dar în fond și în urmă urmei, trebuie să știți ce pe asta. Că nu toți românii sunt buni. Și că Ceaușescu reușise cu unii, sau din unii, să facă omul nou. Știți că asta era dorința lui? Să facă omul nou. E reușise. Nu, fiindcă ăla care a tras într-un copil de 15 ani, era clar că nu era român de suflet. Cum zice poetul, un cuget și simțiri. Era un ticălos. Da, și uite, a murit de mâna omului nou. Dar uite că ticăloși de ăștia au rămas, fiindcă ticăloși de ăștia au fost și pe 10 august 2018. Tot ticăloși au fost. N-au fost niște tipi aduși din Rwanda, Burundi. Au fost niște ticăloși. Și, deci trebuie, dacă e ceva unde trebuie să lucrăm în această țară cu toată forța de care suntem capabili, e procesul de educație. Și e clar că la procesul de educație nu poți să faci abstracție de rolul familiei, de rolul școlii și de rolul bisericii. Nu se poate face abstracție de acest trepied. Familia, școala și preotul. Cam astea am avut eu să vi le spun și singurul lucru demn de, cum să spun, de un comentariu e faptul că s-au împlinit 30 de ani. Dacă înțeleg și ne gândim ce s-a întâmplat în acești 30 de ani ca cei care au făcut ticăloșie să nu mai fie puși în situația, să nu mai fie capabili, să nu mai fie lăsați să facă aceleași ticăloșii. Vedem că așa, cam scârție. Vă zic că nu suntem capabili să facem autostrăzi și nu suntem capabili să ducem un act de justiție până la cap. Pe ce chestie asta? Chiar ne-am tâmpit ca popor? Chiar suntem niște oameni? Tata îmi spune așa, mă băiete, înainte de a veni comuniști, România asta e o țară de care să fim mândru. Toți cei din jurul României să uită de jos în sus la noi. Că se numeau bulgari, că se numeau chiar și polonezi, că aveam granițe și cu Polonia. Că se numeau unguri, să uitau de jos în sus la noi. Nu să pleca din România. Hai să punem o problemă. De ce nu să pleca din România? De ce nu să emigra din România? De ce lumea dorea să rămână în România? Treaba asta nu ne punem? Întrebarea asta nu ne punem? Era alt popor ăla de atunci și alt popor ăsta de acum? Tot români suntem. Tot în ei tragem. Dacă luăm ADN-ul, o să vedem că ADN-ul nostru al românilor. Știți că există un principiu al osmozei, pentru cine știe fizică, care spune așa, apa urmează sarea. Dacă
pui într-o cuvă mare o membrană semipermeabilă, aici soluție foarte concentrată și aici soluție foarte diluată, o să vezi cum soluția diluată toată se duce spre soluția concentrată. Și aici scade și din coace crește. Deci apa urmează sarea, deci se duce unde e concentrație mai mare. Așa e și la emigrație. Emigrația se face de la rău la bine. Niciodată nu o să se facă o emigrație de la bine la rău. Păi dacă eu știu că emigrația se face de la rău la bine, păi am o soluție. Să îmbunătățesc situația acolo unde e rău. Ca să nu se mai plece de la rău la bine. Asta este. Deci nu e o descoperire, n-am descoperit roata. Ca să știm cum împiedicăm ca cei 3, 4, 5 milioane de oameni care au plecat cel mai mare număr după sirieni din pe pământ. Cel mai mare număr de migranți și cu foarte mulți de oameni de bună calitate. Hai să punem chestiunea asta la discuție. Da, m-am depărtat de la... Vreau să vă spun ceva. Când văd filmul ăsta făcut de Cristina, am emoții. Asta este. Cât o fiu de chirurg și de cu părul alb, am emoții. Fiindcă retrăiesc ce s-a întâmplat atunci. Retrăiesc lucrurile. Le retrăiesc. Și nu e ușor. Oricum am privit noi că chirurgul, sânge rece, cu tare, o avea el sângele rece, dar inima e caldă. Da. Mai avem 5 minute, nu? 10 minute maxim. 10. Și dacă vreți să îi puneți întrebări, domnului doctor, cu drag. Ascultă.